Sunt unii frați care au venit de la distanță astăzi și doresc să asculte un cuvânt, chiar dacă scurt, dar să asculte un cuvânt și din partea ta. M-am gândit că e un lucru frumos. Mă gândesc și la Sorin, pentru care mă bucur mult că încă îl văd aici. Pe lângă el mă bucur de toți care sunteți aici, de fratele Mihai Gerasim, de Miaiță fiului, de toți, de nora al lor, de toți. Îmi sunteți dragi, vă iubesc și nu puteam, dacă am știut că sunt la 200 de kilometri de voi, să nu fac cumva să nu vin să vă văd. Sunteți frații mei, sunteți familia mea în Hristos. Ori de câte ori am venit aici, am plecat cu bucurii mari acasă de locul ăsta. Chiar dacă puțini, dar cred că mulți. Că eu vreau să cred pe credință că în seara asta toate scaunile astea goale sunt pline. Amin? Știți voi bine ce vorbesc cu Gehazi. Deschide-i, Doamne, ochii să vadă că mai mulți sunt cu noi decât sunt cu ei. Și când știi că e un Dumnezeu care demontează și carele de război al lui Faraon și ocoliților lui, ce mai mare îmbărbătare ca asta poți avea în seara asta? Dar m-am gândit la un cuvânt vis-a-vis de ceea ce am spus, să ne și rugăm. Vreau să rămân în direcția asta, dar poate o să vă surprinde ce o să citesc. Pentru că marea majoritate a îndemnurilor au vizat și vindecări supranaturale a fratelui Martin, atingerile deosebite. Mă bucur, în avant-premier aud ce spune Radu. Măcar că știu de ani de zile pe Radu, n-am știut niciodată că o trecut până asemenea situații. Deci au văzut vorba românului, moartea cu ochii în față. Citesc foarte scurt, vreo 4 versete doar. Te rog frumos să afișezi Marcu, capitolul 8, cu versetul 22. O să vin un pic mai sus, dacă nu vă supărați, vreau să văd un pic mai bine, că parcă lumina acolo jos nu tare mă ajută. Au venit la Betsaida, au adus la Iisus un orb și l-au rugat să se atingă de el. Iisus a luat pe orb de mână și l-a scos din sat, apoi i-a pus cuipat pe ochi și a pus mâinile peste el și l-a întrebat, vezi ceva? El s-a uitat și a zis, văd niște oameni umblând, dar mi se par ca niște copaci. Iisus i-a pus din nou mâinile pe ochi. I-a spus să se uite în țintă și când s-a uitat, a fost tămăduit și a văzut toate lucrurile de sfârșit. Amin. Există o vorbă care am auzit-o încă de când eram copil. Că toată viața cât trăim avem de învățat. Dar în seara asta v-aș pune o întrebare. Putem învăța ceva și de la un om orb? Păi dați-mi voie să vă spun că numai un om mândru și orgolios nu-i place să învețe. El crede că le știe pe toate. El nu învață nici de la cel școlat, nici de la cel neșcolat. El e un fel de pește răpitor, când acolo am mulus îi părăsc o leacă, niște pescari adevărați. Mi-au pus și astăzi o leacă de somn, dar nu de la de 2-3 ore, ci de câte achile să mănânc din el și au fost grozav. Dar vă spun ceva foarte, foarte important acum. Un om care se lasă învățat în viață și învață chiar și de la un orb câteva lecții deosebite care în seara asta vreau să vi le predea Domnul și nu Adi Varga, va învăța din seara asta să nu mai fie peștele la răpitor numit Știucă. Știu că eu le știu pe toate. Știu că tu, Gerasim, nu o să mă înveți pe mine nimic. Știu că tu mi-ai, îi treaba ta ce crezi și cum crezi, dă-mă mai super, nu mai vezi nici pe la cal să uie. Știu că. Știi ce mi-a zis odată păstorul care m-a ordinat? Un frate deosebit, mi-a fost tată în credință, un om cu greutate, Adișor dragă. Omul lui Dumnezeu învață toată viața și în fața morții realizează că atât de puțin a învățat. Ăsta e cuvântul din această seară cu un titlu așezat de 200, învățând și de la un
orb. Spunea cuvântul în seara asta că Iisus ajunge într-o localitate în Betsaida și vreau să cred că în seara asta e localitatea Karlsruhe, că trece pe aici și vreau să cred că dacă spiritual mai există pentru noi vreun orb, Domnul are pentru el alifie în seara asta și mă rog când am ieșit aici să nu mai vedem deformat pocăința, credința, ci să vedem și noi toate lucrurile de sușit. Înțelegând o prima mare lecție de la acest orb, când intră în contact direct cu Iisus, acest orb se lasă în totul totului tot dependent de mâna Domnului. Se lasă, spune Scriptura, în mâna Domnului și auzi acolo un lucru mare. Dependent în totul de mâna Domnului, scos afară din zona lui de confort, scos afară din satul lui unde poate în fiecare dimineață sau seară cunoscuții care știau din sat că e orb, îi mai aducea poate câte o pară, câte un măr, câte un sandwich, câte un flacon de suc. Dar când te depărtezi de cunoscuți, de apropiați și mergi într-un loc în care nu cunoști pe nimeni, în care toți sunt străini, e un mare curaj ăsta. E un mare lucru ăsta. Eu nu știu dacă noi ne simțim confortabil și bine când Dumnezeu ne-ar zice nu te întorce nici în România, sorim, dar nu rămâne nici în Germania. Doamne, stai un pic. În Germania sunt frații mei de la Karlsruhe. Orice problemă am, până orice trec, sunt frații mei, pot să mă cer ceva de împrumut de la ei. Dacă trec printr-o criză financiară, printr-o problemă, că mai am frați. În România am rudeni, am neamuri care mă așteaptă. Dar să mă duc brusc într-un loc care n-am niciun cunoscut, asta e mare curaj. Omul ăsta însă înțelege un lucru. Cel ce mă scoate afară din sat, nu e oricine. E Jehova Ire. E Domnul care poartă grija omului. Și atât de mult poate Dumnezeu să-ți poarte grija. Te rog frumos să ne afișezi Psalmul 31, versetul 15. Încât vreau, când ne vom apuca să mijlocim, să spunem cu voce tare și noi Psalmul 31 cu 15. Doamne, soarta mea e în mâna Ta. Vine persecuție, vin prigone. Ne închid iară cei din blocurile mari de sticlă Bruxelles, care fac toate jocurile politice, nu numai în Europa, ci și în afara ei. Nici o problemă, Doamne. Cum au mai făcut-o și în trecut și ne-au închis și ne-au izolat și totuși ne-am rămas în viață și în picioare, încă o dată ne vom lua ca un verset de aur ăsta, Doamne. Indiferent ce se întâmplă în 2022, în 2023 și de acolo încolo, soarta mea, a familiei mele, a casei mele, este și va fi în mâna Domnului. Cât de frumos era cântarea fraților Wagner. Știți, bă, frații mai n-ați auzit vreodată de Hansi Ghiță? Unii dintre ei erau în Germania, nu știu dacă pe la Nürnberg, acolo Ghiță cel puțin. Și cântau o cântare veche frumoasă. Mâna Ta, Doamne, mă păzește noaptea grea. Mâna Ta, Doamne, mă conduce în ziua grea. Și poate fi valul înalt, Tu ții corabia mea. Mâna Ta, Doamne, mă va lua. Cine zice amin? Amin. Cine zice amin? Amin. Și cei de la balcon zic amin. Amin. Mâna Ta, Doamne, mă va purta. Amin. Și mâna asta, știi de ce te va purta? Aș vrea să vă întreb ceva sincer. Și să nu vă fie rușine ce vă întreb. În Psalmul 27, versetul 10, scrie psalmistul așa, că și tatăl și mama mea mă părăsesc, dar Domnul mă primește. Este careva care a fost vreodată aici părăsit de tată sau de mamă, sincer? 1, cel puțin avem o mână, 2, 3, părăsiți de mamă sau de tată, cel puțin de un părinte în viață. Auzi de ce ești dependent și ești dependent de mâna Domnului?
mai mare cuvânt de încurajare ca asta în seara asta, nu cred că este în toată Biblia. Neapărat Isaia 49, de la versetul 14, dar accentul va fi pe versetul 15 și 16, Isaia 49. Sionul zicea, m-a părăsit Domnul și m-a uitat Domnul. Acum atenție, Domnul nu-i tată și mamă biologic, fizic și carnal. Uită-te cum e Domnul. Poate o femeie să uite copilul pe care îl alăptează și să n-aibă milă de rodul pântecelui ei. Dar chiar dacă l-ar uita, să te uite mama care te-a născut, să te uite tatăl tău biologic. Dar chiar dacă l-ar uita, totuși, eu Iisus, nu te voi uita cu niciun chip. Și uită motivul 16. Ține minte cât treci versetul ăsta din seara asta. Iată că te-am săpat pe... Hai lângă mine, Lorenzo, un pic. Te rog, că chiar dacă filmezi, lasă pe altcineva să continue filmarea. Vino lângă mine. Știți ce îmi spunea Lorenzo? Ieri acest frățior al nostru nu era nici pe departe în gândul nostru, al meu și a fratelui Martin, că el va fi să intre în apa botezului. Pe lista fratelui Martin era un singur frate mai în vârstă, pe nume Nicolae, dar când s-a terminat ieri, după ora 2 evanghelizarea, acest frățior a venit la mine și a zis, frate Adi, eu nu mai pot să plec de aici. Dar simți pe Dumnezeu cu hainele de pe mine, n-am haine albe, vreau să-i duc la apa botezului. M-a primit și pe mine. Și auziți ce mă întreabă astăzi? M-a cutremurat ce m-a zis, frate Adi, poți să arăți un pic, te rog, ceva la cămașă? Ce frate Adi, nu știu cum să fac, mi-e așa de rușine. Am un tatuaj aici pe mea, nu știu cum să scap de el. În momentul ăla, vedeți inspirația asta. Și am zis, Lorenzo, știi că și Iisus are tatuaj? Are tatuaj cu numele tău. Cu numele tău. Ce-o săpat, pentru că scrie în Vechiul Testament, tatuajul era săpătură în carne, cu nume sau cu ceva, cu un peisaj, cu un tablou, cu ceva. Iisus Hristos ți-a tatuat în mâna Lui numele Lui, în palma ta săpat, e tatuaj permanent. Lorenzo, mulțumesc mult, scumpule. Poți să te întorci? Mare lucru. Iisus cu numele tău a făcut tatuaj permanent, definitiv, nu se mai șterge niciodată. Lăudat să fie Domnul! Dependenți de mâna lui Iisus. E ispitit David și cade într-o plasă, într-o cursă, face numărătoare poporului și n-avea dreptul acela. Și stă Dumnezeu când dă vorbă. Va trebui să înțelegi una din aceste urgiri. Începe repede să-și facă socotele și calculele David și la un moment dat zice, auzi, Doamne, am decis, știu că sunt vinovat pentru ceea ce am făcut, dar dacă se cade în mâinile oamenilor, mai bine să cade în mâna ta. Că Tu ești un Dumnezeu sadic. Tu ești un Dumnezeu care să chinuiești cu plăcere pe fiul oamenilor. Știi cum mi-l imaginez pe Dumnezeu? Anul ăsta fiul meu mijlociu a căzut într-o ispită urâtă. Să-mi ia 5 lei de portofel fără să-mi spună. Și le-am zis regulă de aur pentru hoțier și minciună, de știi că aveți tată în casă. Cureaua să vă lipită pometele vostru, de fundulețul vostru, că nu pot să închid ochii la minciună și hoție. Și îmi spune soția, trebuie să spun un lucru, va trebui să-l pedepsesc și să-l disciplinez pe băiat. Am văzut când ți-au luat 5 lei din buzunar, din portofel și nu ți-au anunțat. M-am dus la el în cameră, Luca, se apropie de tine o curelușă cu pași repezi. Știi pentru ce îi? În momentul ăla se pune în genunchi, începe să tremure. Ți-am furat 5 lei de portofel. Tati, știu că merit cureaua, dar te rog frumos să dai cu milă. Bă, fraților, m-a luat plânsul și tremura mâna de zici că aveam Parkinson pe curea. Întoarce-te.
Pur și simplu, cred că numai l-am mângâiat, că îmi tremura mâna, nu mai puteam să dau. Așa e și Dumnezeu. Să nu crezi că te disciplinează cu o dorință de aceea să te nimicesc ca mult ce ai făcut. Tu ești pruncul Lui, tu ești fata Lui, e Tata. Nu-i numai Domnul și Stăpânul, e Tata. Slăvit să fie numele Lui. A doua lecție foarte importantă, dar vreau să mai punctez un lucru scurt aici. Știi cum mă ține Tata în mâna Lui și Iisus? Nu mă ține cu mâna mea tremurândă și obosită. Că mâna mea când tremură și obosită, de multe ori mi-a scăpat semnul de carte, mi-a scăpat pixul, mi-a scăpat ochelarii de mână, mi-a scăpat banul de mână. Mâna lui Iisus e puternică. Din mâna Lui nu mă smulge nimeni și nimic. Dacă nu mă înșel, cumva Ion 10 cu 28, sper să nu mă înșele referința asta biblică. Ion 10 cu 28, uite-te ce zice Iisus aici. Asta-i. Eu le dau viața. În veac nu vor pieri. Și vreau să zici cu mine cu voce tare de aici, de la și toată biserica cu voce tare. Și nimeni nu le va smulge din mâna mea. Cine zice amin? Amin. Și șosesc Romani 8 cu 28. Cine mă smulge pe mine, Doamne? Necazul, strâmtorarea, foametea, prigoana, lipsa. Nimeni și nimic nu mă smulge de mâna ta niciodată. Niciodată, Doamne. Niciodată. Nici cancerul, nici lipsurile, nici datoriile nu mă vor smulge niciodată. Eu aparțin Domnului. În mâna lui Hristos. Cel ce ține cu mâna Lui întreg universul, lucruri văzute și nevăzute. Slavă Lui în veci! Apoi am învățat de la orb, după lecția aceasta, dependent de mâna lui Iisus. Învăț în al doilea rând de la orb să accept, să mă smeresc și să mă umilesc, chiar și când Domnul mă pune la probă și mă încearcă. Nu-i mai mare umilință și smerenia unui om să vină cea la tine și să zic, auzi, să te scui pe ochi. Tatăl meu cât o trăit, cu 19 ani nu m-a plecat de lumea, s-a zis, ferească Dumnezeu să mă scui pe cineva în ochi, că sunt stare să-i dau în calea asta. Nu pot suporta să mă scui pe cineva în față. Și am zis, Tată, te rog frumos să ai grijă ce spui. Că te-ai întors la Dumnezeu, diavolul te înregistrează, să nu pună diavolul vreun demonizator îndrăcit pe stradă, trecând pe el, chiar să te scui pe ochi. Ai grijă că îți aude diavolul slăbiciunea și poate să ți se îndemne în acasă. Spunea Tata, pentru mine umilință mai mare ca asta nu există sub soare. Știți ce practică interesantă are Domnul de a vindeca câteodată? Care-i tratamentul lui Iisus de vindecare a ochilor acestui om? Noroi și scuipat. Tină și scuipat. Vreau să te întreb foarte sincer. Ai accepta un tratament ăsta? Dar vine hai să ne zică, am aici pentru voi o alifie, se cheamă noroi și scuipat salivă. Care vă dați cu el, nu vă mai înțapă, nu vă mai dore. Ce zice Mihai? Cred că deja ori ai puțin probleme psihice, mentale, ori ne-ai în bătaie de joc acum. Cred că așa-am fi ispitit să credem. Cei mai mulți dintre noi e bătaie de joc, frate. Salivă, tratament pentru vindecarea unor. Știți care e problema? Saliva asta nu venea din orice gură spurcată și întinată. Vinea din gura Sfântului lui Israel. La el tot era sfânt și saliva. Și tot era sfânt și curat. Nu s-a găsit păcat, vicleșug, spurcăciune niciodată în gura Mântuitorului nostru. Dar în gurile noastre să mai găsească. Frații mei, cuvinte, vorbe, care n-ar trebui să fie auzite în gura unui pocăit, să mai găsești și până la mine. Într-un șantier, când te, bă, frate, știe Dumnezeu, dar nu știu ce are patronul ăsta, cum e că atâția nervi îmi faci, nu știu ce are colegul ăsta, polonez, albanezul ăsta, numai nervi îmi face omul ăsta.
Am tătăcut și am tărădat cât am răbdat. Într-o zi mă scăpă și pe mine gura. Sau vorba românului inventivă. M-a luat gura pe dinainte și i-am spus și eu 2, 3. Omul nu vorbește cu gura luată pe dinainte, ci omul vorbește din prisosul ce ai în inimă, asta scos și pe gură. Atenție mare, frații mei, la cuvântul ăsta. Lecția smereniei. Pe cine înalță Dumnezeu? Vorbeam o dată de smerenie, a fost simpatic un frate. Nu știu de ce, dar trebuie să vă spun asta în cazul el. Și văd că vine la mine indignat la final un frate, zice, atâta de rău m-ai tulburat cu predica asta, frate Varga. Zic, frate, dar de ce te-o deranjat? Trebuia să spui la comitetul ăsta să mă bage și pe mine comitet cu ei, că eu sunt cel mai smerit în biserica asta dintre toți frații. Uită-te și la cum sunt îmbrăcată și cel mai smerit de aici. Hainele le-am luat de la second, dar nici nu mi-au haine noi ca ei. Ca ei. Exact stilul fariseului de tipul mulțumesc că nu-s ca ceilalți frați și oameni, Doamne. Eu postez, eu fac, eu sunt, eu. Mai pocăiește-te de eu și mai vorbește de El. Lasă eu și vorbește de El. Amin. Aleluia! Amin. Și mă uit la el și zâmbesc și zic, lasă-mă să iau în brațe și să spun ceva la ureche și obținuți. Când m-am pocăit, zic, la noi în Bihor, în Oradea, pocăit să cântau o cântare cu ochii în lacrimi. Și vorbeau de o înălțare, dar nu în comitete, că nu toți pot fi apostoli, păstori, presbiteri, diaconi, conducători, de adunări, că și astea-s mari responsabilități, și astea-ți fac întristări, și astea-ți aduc nopți nedormite, lacrimi. Mihai știe bine ce vorbesc acum. Și zic, vreau să șoptesc ceva. Numai corul la cântarea asta spunea, va veni și vremea noastră, Duhul Sfânt ne-a înălțat. Dar unde? În comitet. Mai sus de zaria albastră. Frate, zice, cu predica mai tulburat, cu cântarea asta mai tulburat și mai rău. Nici în al doilea timp nu vrei să te pocăiești. Exact ca la Iuda, îți dă Dumnezeu gură în gură că tu ești vânzătorul și măcar atunci de te-ai fi trezit, Iuda, să renunți la cei 45 de lei fix să-și darciți, 10 euro sau nici atâta nu sunt valoare. Nici atunci nu te-ai trezit când îți spune mură în gură, cel ce întinde mâna în plin mă va vinde. Mă gândeam că dacă îi cânt cântarea asta, măcar din cântare s-a trezit. Dar de nu s-o trezit unii la predici, stați liniștiți că nici la cântări și nici la prorocii nu se trezesc. Asta să fiți convinși de treaba asta. Știți unde este smerenia? Mi-a arătat Domnul odată. Când m-am pocăit, am zis, Doamne, nu vreau niciodată să fiu un om mândru și arogant. Învață-mă să mă cobor și unde alții nu se coboră, Doamne. Ca să mă poți folosi și să am har, să mi se deschidă uși în viață, învață-mă să fiu un om smerit. Și o să-ți, Domnul Adi, vrei să fiu un om smerit? Am să-ți arăt o taină frumoasă. Și am văzut un cimitir și în el erau mai multe morminte din care ieșea frumos câte un ghiocel. Și zice, ghiocelul e smerenia. Dar uită că am pus un nume cimitirului acestuia, nu se chema Belu sau alt nume purta cimitirul acela, ce purta un nume foarte adânc. Mândrie. Și am înțeles ceva adânc. Smerenia încolțește frumos de pe mormântul sau cimitirul mândriei. Dacă n-am înmormântat mândria în mine, nu pot să fiu folosit la Dumnezeu. Nu pot să am har și îngere niciodată. Când eu mă văd, nu mince nimic. Abia de acolo îl cunosc pe Hristos și sunt folosit. Dacă te vrem eu prin calțuri, mai auzi cineva sau ceva, poate predica asta, trebuie să o mai audă și alți creștini în calțuri în seara asta. Aud o soră hotărâtă. Amin. Nu știu că frații brusc ori termină cu amin, nu s-a oprit. E bine că mă încurajează surorile, înseamnă că măcar un pas acolo mai rămas la ora asta târzie. Dar stați liniștiți că maxim 5 minute vreau să mă opresc să închei. Mergem la a treia lecție care o învățăm de la orb. Deci, e lecția dependenței de mâna lui Iisus,
lecția smereniei, să lasă scuipat în ochi de Domnul. A treia lecție foarte importantă e lecția sincerității. După ce îl atinge Domnul prima oră, îl întreabă. Și adeseori suntem întrebați, cum ești, fratele meu? Bine. Dar și cum îmi spui binele ăla cu jumătate de gură și nici în ochii mei nu te uiți și cu mâna aia așa sub o formă de lehaniche, bine-ți, frate mi-ai. Dar ce mă întreb cum îți? Vreau să știu de tine, de sănătatea ta, că ești fratele meu în Hristos. Vreau să știu, ca și lucrător, Biblia îmi cere, am datorie, să știu de tine dacă zoaie care spus să te supraveghezi în turma lui Hristos. Chiar bucura să ai peste tine un responsabil, un conducător de adunare, care nici la Paști, la Crăciun nu te mai sună, că se uită și la 5 cenți. Da, frate, dar nici prea de să nu mă suni, că mă cam prea deja cicălești. Parcă e un cent securistă formele mele, frate. Eu prefer frații care mă sună des. Că asta înseamnă că nu mă uită. Și știu că Mihai din când în când te mai trimite câte un mesaj de încurajare, Domnul să binecuvânteze. Și mai face unul, se cheamă Mircea Chirasim, chiar dacă nu mai e pe aici. Prietenul meu pe Mircea, știu că am ajuns eu aici cu ajutorul Domnului. Să binecuvânteze Domnul unde îi. Amin? Sper să vadă filmarea și să mureze un pace de departe. Dar e lecția sincerității. Omul ăsta, frații mei, nu s-o dat drept altul. Doamne, m-ai întrebat cum văd, îți spun, nu văd bine. Eu am auzit poate de la unii și de la alții că surd nu, urechile mele funcționează bine. Eu știu că pe unde tu treci, ai trecut în Irion, s-au vindecat orbii când ai trecut tu pe Irion. Dar aici te-ai atins de mine și, Doamne, să fiu sincer, oamenii văd umblând ca copacii. E o imagine distorsionată. Nu văd bine. Voi mai fi eu cu astigmatism, voi mai fi cu hipermetropie. Nu văd bine, Doamne. Nu s-a atins cum ar trebui să fiu atins. Cam așa se întâmplă și cu creștinii de astăzi care se uită prea mult pe la oameni. Frate, m-aș pocăi, dar decât pocăit ca asta, ca asta, ca acela, ca ala, mai bine m-aș lua asta pocăință și mă duc în lume. Chiar astăzi două sfântei vorbea unei femei, femeie, ai fost acolo, Lorenzo, mama lui Alex, corect? Femeia, ai grijă că tu vrei să intri pe calea pocăinței, dar te dă potinești când într-o piatră, când în alta. Și zice Domnul că unii se cheamă și frați de credință, așa zici, pocăiți, și te potinești la unele fapte de ale lor, la unele vorbe de ale lor și zici, dacă pocăită ca asta și ca asta, nu mă pocăiesc niciodată așa. Și nu am văzut că îi se umple ochii de lacrimi la femeie. Frații mei, vreți să găsesc nod în papură în Andy Varga? După acum vă spun, nu sunt perfect. Sunt imperfect. După acum vă spun. Și eu am slăbiciuni și eu am greșuri ca tine și ca tine. Dacă ești numai un vânător de greșeli, fii liniștit cum să-ți găsești destul de mult vânat dacă ești vânător de greșeli. Numai vă întreb, oare Hristos ne-a chemat să avem boala cercetărilor fără rost? Cu altă ocazie, să vorbesc mai mult, că recent am primit o mare învățătură și o predică puternică pe tema asta, ce înseamnă boala cercetărilor fără rost. Interesant că de când m-am pocăit de nou și n-am auzit pe nimeni, deși suferă mulți de boala asta, zic că fraților, și eu sufer de boala asta. Cercetez fapta lui Mihai, cercetez vorbele lui celălalt Mihai. În loc să-mi cercetez umbletele mele, cum zice în plângeri Ieremia, în capitolul 3, verset 40, să iau seama la umbletele mele, nu a altuia, la vorbele mele, nu a altora, la familia mea, nu la familia ta, frate. Dar e mai important să predic copii altora decât copiii mei. E mai interesant să mă leg de nevasta mea decât să-i spun neveste mele cum să se porte cuvincios. Măcar că la cină noi citim fiecare să se cerceteze, dar pe... Deci nu dă timpul să ai timp să cercetezi pe alții. Că atunci când cercetezi pe alții, nu mai ai timp să te cercetezi pe... Corect? E logic ce vorbim. Și finalul, după ce orbul ăsta e și sincer, nu se dă drept altul, nu-i viclean, nu-i perfid, e sincer, Doamne,
Nu-i ok starea mea, nu-i ok văzul meu, nu-i bine cu mine în poziția în care sunt. Mă recunosc înaintea ta că nu văd cum ar trebui să fie. Ultima lecție și foarte frumoasă este totdeauna, prin orice treci, ținta ta să fie Iisus și nu alți oameni. Îi zice Iisus, pentru că acum mi-ai spus poziția ta și am văzut sinceritatea ta că ești deformat, te ating a doua oră. Acum vreau contact vizual direct, fără ceilalți oameni, direct numai la mine, la Iisus. Să ne uităm ținta la Marele Apostol și la Marea Căpetenie a credinței noastre, adică Iisus. Scrie Cartea Evreilor. La Iisus, marea țintă. Iisus e ținta noastră. Pe Iisus îl țintim. Dorim să țintim la El, că asta e și scopul. Să ajungem la El. De-aia ne-am pocăit. V-ați pocăit pentru altceva. Eu m-am pocăit că vreau să mă duc la Iisus. Asta e scopul pocăinței mele pe pământul ăsta. Iisus și nimic altceva. Rezultatul sunt planuri secundare. Să uită la Iisus și cum vede de data asta? Deformat? Oamenii ca și copaci. Zice, în momentul acela e tămăduit pe loc și vede toate lucrurile dezluși. Când mă uit la Iisus, nu mai ies în vizuină, că în vizuină e întuinerii. Când mă uit la Iisus, am viziune. Am schimbat, cred, o literă doar. Exact cum o zice cineva, misionar sau milionar. Am schimbat doar o literă. Nu mai stau în vizuină, că în vizuină-s vulpi, șacali. Îs în viziune. Toate lucrurile văd deslușit în credință și în pocăință. Vreau să plecăm în seara asta de aici, de la Karlsruhe, văzând deslușit calea Domnului, punând soarta noastră și a copilor noștri și a familiilor noastre în mâna lui Iisus, fiind sinceri, totdeauna, oricând ne va costa sinceritatea, iubește Dumnezeu oameni transparenți și în România, și în Germania, și în Franța, și totdeauna cât trăim, ținta și deviza noastră, noi n-avem aur pământesc, nici bogății ce se învechesc, dar mai bogați pe lume nu-s, comoara noastră e Iisus. În numele lui Iisus ne ridicăm la rugăciune și Domnul să ne asculte rugăciunea. Amin.